Pentru prima dată când a coborât Dumnezeu pe pământ, a coborât pe rară. Cândva, pătruns de sentimentul naturii, peisagistul romantic John Constable zice că n-a văzut niciodată un lucru urât. El picta doar locuri și peisaje familiare de care avea parte tot timpul, continuând fără încetare să-l fascineze. Cred că uneori e nevoie să te depărtezi ca să iubești, să te ascunzi în spatele unui paravan de pasivitate ca să vezi ce e dincolo de el mai târziu. Așa am pățit cu Câmpul Ungur. Familiaritatea banalizează, de aceea nu ne mai emoționează lucrurile cunoscute, cum sunt priveliștile din locurile natale. Făcând acest film, am redescoperit că orașul e de fapt frumos, ca un hinterland protector care te aduce acasă. And so it begins. Vengeance waits, fury reigns, with all at stake. So it begins. Viața la scenă e ca la scenă. Când e vreme frumoasă, e bine, frumos. Când vin ploi, e greu. Oamenii nu mai sunt. Patronii ca patronii și ne năcăjăm și noi să scoatem la capete cu animalele astea și să dăm brânza la oameni și noi să câștigăm o doi bani. Altceva, cum poate să fie? Viața e frumoasă, dar să ai cu cine. Crescut din piatră prin hățiș, în vâlvătaia vegetală, am vrut ca în marea catedrală a cerului să ard cruciș. Vioara ascunsă în trupul meu, cu rezonanțe nevăzute și cu adânci extaze mute, s-a înfiorat de Dumnezeu. So it begins. So it begins. We'll take it all. We'll take it all. We'll take it all. So it begins. Se spune că dincolo de istorie nu este decât legendă. Ei bine, legenda noastră este specială. Fiecare loc de pământ are o poveste a lui, dar trebuie să tragi bine cu urechea ca să o auzi și trebuie un gram de iubire ca să o înțelegi. Și se spune că de mult, departe, în depărtate vremuri, pe când că nu erau toate cele orânduite cum se cuvine, în partea munților de mează noapte stăpânea un balaur cu 7 capete. Legenda Câmpul Ungului ne dezvăluie originea și punctul de plecare a strămoșilor noștri, dar și clădirile a căror aspect denotă vechimea ne spun multe. În spatele geamurilor sparte și a copacilor crescuți pe balcon se ascund camere mute, camere în care liniștea e asurzitoare,
Clădirile cu crăpături în pereți, cu fațada făcută, dar interiorul dat uitării și cu trepte îndreptate spre istorie, reprezintă o parte din trecutul orașului, la fel ca și legenda. Odată cu trecerea anilor, cultura populară a avut un rol important în micul nostru orășel. Străvechea vatră bucovineană a rămas adânc în inimile oamenilor datorită bătrânilor, care au tras din greu să-și învețe urmașii despre frumusețea care ne-a fost dată. Bucovinenii și-au clădit o așezare trainică și demnă, urmând ca mai târziu, în zilele noastre, adevărata comoară să fie, de fapt, trecutul. Trecutul se ține strâns de tradiție, de aceea orașul nostru adună la un loc, în varietatea sa, comori folclorice și etnografice ce au străbătut din adâncimi de veacuri, de noi până astăzi. Prima ștampilă a Câmpul Lungului, înainte Câmpul Lung, s-a chemat Campul Lung, cu K de la kilogram. Sunt costume din Câmpul Lung. Cămașa are peste 250 de ani, e cusută pe pânză de casă la o paiță. Portul popular pentru mine înseamnă legătură cu străbunii mei. Pe port, pe hainele tradiționale, spunea motive din viața omului, motive florare, omul ce îi plăcea cel mai mult, florile. Și unde se le poate pune decât pe haine. Casele bătrânești, portul și dansul tradițional, obiceiurile practicate de bătrâni sunt doar câteva din minunățiile pe care trebuie să nu le dăm uitării și să le transmitem mai departe. Arta țesutului se transmite din generații în generații. Războiul de țesut reprezintă una dintre cele mai vechi ocupații ale omului. Fac țes de mult. De mult are, eu știu câți ani. Batale, ițe și spate. Asta e spata, asta e batale și asta e ițe. Și puștie în spate. Acum că am început a povesti legenda, trebuie și gătită. Văd auzind de fapt peste închipuirea acestora, nu mai putut de bucurie. Venind în zonă, cam l-a întrebat pe Călăuceanu și pe voinici ce-ar dori ca să facă. Și au zis, măreata, noi muntenii n-am dorit decât să stăpânim acel loc care îl putem acoperi cu pielea balaurului. Și a așezat pielea balaurului și cât a fost întinsă pielea balaurului, este locul pe care se află, care mai târziu, datorită lungimii lui, a fost numit Câmpul Lungul moldovenesc. Și am încălecat pe oșa și v-am spus legenda așa. Come da porca picchita va bene, si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come da viene in capo di I love you, papà l'americano. Păi te rog frumos ce ai în acest moment în buzunar? Da, eu vă le vedem. Ăla? Una bucată telefon. Hai, dar nu l-am. Niște imbusuri pentru că scut live. Și cam atât. Bine, mulțumesc. O vorbă veche spune că dacă lene ar fi de vânzare, nu s-ar găsi cine să o vândă, dar nici de cum să auzim cuvântul lene în vocabularul câmpolungenilor.
Dacă în supermarket cumpărăturile merg ca pe bandă rulantă, în piață îi găsim de dimineață pe negustori la tarabele lor, iar clienții în ambele locuri nu întârzie să apară. Sute de oameni trec zilnic pragul pieței încărcați cu sacoșe pline cu de ale gurii. Așa că ia sacoșa, portofelul și listă de cumpărături și hai la piață. Dar ai grijă, vorbele cele ferite în piață și nu răzvorbite. Lumea preferă mai mult produsele din piață sau din supermarket? Din piață că e produs românesc. Românesc toate. Ce părere aveți de piața de mai de mult? Vă convine mai mult că s-a creat acest complex sau cum era afară? Sunt condiții mai bune față de cum era înainte, iar înainte era mai mizerie, mai praf afară. Acum sunt condițiile mai bune. O leacă taxa prea mare la piață, dar sunt condiții. Oamenii vin în general să cumpere? Da. În acest loc? Da, vin pentru că este piață. Deci, în primul rând, pentru că este piață. Fiind piața de alimente jos, sus vin pentru pește, brânză, carne, care sunt în partea cealaltă. Și automat au trecere și pe aici. Cum a fost să te acomodezi cu orașul ăsta, cu lumea de aici? Da, aici lumea, cum zic, e prietenie. Da. Și îți place aici în oraș? Da, îi place vremea, îi place lumea. Și popor, dai seama, în lume e poporul, nu? Da, îi da, place exact. poporul. Vedem cât de ține afacere. Asta e. Dacă am mai mult timp la dispoziție, prefer să merg la supermarket, mai ales dacă în prealabil am avut timp să fac o listă și atunci cumpăr mai multe lucruri. Dar, având în vedere faptul că locuiesc aproape de piață, dacă am nevoie strict de un articol ce ține de partea de gătit sau știu eu, fructe, legume, trag o fugă la piață. Sincer, eu prefer să-mi cumpăr hainele de unde cred că îmi stă bine ca să le iau, adică nu contează, în unele cazuri pot să merg de aici din Câmpul Lung și să găsesc un lucru care să stea bine pe mine și în alte cazuri găsesc la Suceava sau la Iași sau depinde unde găsesc niște lucruri care să mă atragă, cel puțin vizual. Indiferent de unde, dacă găsesc un lucru care îmi place, îl cumpăr. Indiferent că e Câmpul Lung sau Iași sau prefer lucrurile bune. Cum treci linia ferată, iar mai apoi Moldovan, fiecare luni de dimineață se organizează o piață ca acum mult timp în urmă, făcând Câmpul Lungul să se întoarcă în timp și bifând toate categoriile de comerț. Acolo te întâmpină veselia oamenilor, negocieri în plină desfășurare și o largă gamă de produse de la haine la grâne și unelte. Dar lăsând toate astea la o parte, să nu uităm de micii cumpărători care ne conduc spre viitor. Ce-ți cumperi tu de obicei de la chioșc? Mama mă primitea, mama mă punea să cumpăr câte ceva din alea și mai mă duceam să cumpăram ceva bun. De sacă ceva. Super. Vrei să-mi faci cu ochiul? Poți să faci? Ce? Cu ochiul, știi să faci? Da. Bine, mulțumesc, bate palma. Ne aflăm în Biserica Sfântului Mare Mucenic Dimitrie din Câmpul Lung moldovenesc, o biserică cu o vechime de aproape 200 de ani. O biserică care cuprinde un număr de aproape 200 de enoriași. Și am venit aici la biserică, la romano-catolică, că sunt credincioasă de aici și vin și mai reglez ceasul. Aici e minutarul și după minutarul merge și ora, știi? Aici tot se trage la minutar.
Așa, ce faci și tu? Eu asta am studiat vioară. Și câteva lecții de pian am luat, eram la liceu de acum. Părinții au cumpărat un pian de la cineva care a plecat în Israel. Noi suntem creați de Dumnezeu și pentru Dumnezeu. Numele meu este Luncan Ovidiu, sunt pastorul Bisericii Clănțite de ziua 7 de aici din Câmpul Lung. O biserică frumoasă, formată din aproximativ 60 de membri și sunt de aproximativ un an slujesc în această biserică. Sunt pastorul Bisericii Baptiste Betel din Câmpul Lung Moldovenesc, Nicu Gabriel. Utilizând semnificația cuvântului botezat. Domnul e aici, i-am simțit mirorul. Domnul e aici, o simte tot poporul, de la noi să vrem. Un oraș plin de oameni. Bătrâni, copii, adolescenți, oameni simpli, relaxați, plictisiți sau grăbiți. Fiecare dintre ei are propria definiție pentru timpul liber. Unii preferă aglomerația și gălăgia, alții vor să petreacă tot mai mult timp în natură. Dar să-i lăsăm totuși pe ei să ne povestească despre obiceiurile lor. Bună ziua! Ce vă place să faceți în timpul liber? Depinde de starea de spirit. Uneori îmi place să bântui potecile Câmpului, să merg pe malul Moldovei, să mă plimb. Alteori ies cu prietenele. Citesc, citesc. Ce-ți place să citești? Cărți. În timpul liber îmi place să fotografiez și să mă plimb. Pe mine îmi place să mă dau cu scutul, de obicei. Și, da, pur și simplu, să stau să ascult muzică. Da. În timpul liber? Nu prea am timp liber, dar de obicei, când prind câteva clipe libere, îmi place să merg în natură. Să mă plimb, să citesc, să mă uit la filme. În general să joc jocuri, să stau degeaba, cel mai probabil. You can do, great hiking, not many tourists go there yet. It's sort of, bit of a secret, untouched territory for us, and it's nice. It's really nice, especially the north of Romania. I really enjoy it. Toată lumea profită din plin de timpul liber, fie că e vorba de o simplă plimbare în parc,
petrecerea timpului cu animalul de companie, o ieșire cu prietenii, o limonadă băută la terasă sau o carte bună citită la umbră. În micul Câmpulung, oamenii au găsit oportunități pentru a face ceea ce le place și se bucură de ce au la îndemână. La o primă impresie, câmpulungenii par mulțumiți, dar ce spun ei atunci când sunt întrebați de o posibilă schimbare? Ar vrea oare ca lucrurile să arate diferit? Păi, aș vrea să se deschidă cinematograful, să se redeschidă. Cred că mi-ar plăcea să fie mai multe ateliere de creație. Ce ați schimbat la Câmpulungul din prezent? În primul rând aș demola monstruozitatea de clădire de deasupra Unicarmului. Este o monstruozitate clădirea. Aș reface fațadele, dar am văzut că au început să se refacă fațadele de pe centru. Și dacă mă întrebi în mod special, cred că aș face ceva cu Casa de Cultură din oraș. Mi-aș dori să fie un oraș în care să se întoarcă tineri, să ni se întoarcă copii, să aibă ce să facă în Câmpulung, să-și găsească de lucru și să nu mai plece, adică să plece doar la școală și să vină înapoi, să nu spună nu am ce să fac. Așa se termină o zi din viața câmpulungenilor, oameni diversi, frumoși fiecare în felul lor, cu pasiuni și plăceri diferite și care, nu numai că pe lângă muncă își lasă timp să profite de ceea ce orașul le oferă, dar contribuie la rândul lor la viața și unicitatea orașului, la imaginea colorată a Câmpulungului. Ce vrei să te faci când vei fi mare? Pompier. De ce? Că îmi place să ajut oamenii. Procuror. De ce? Îmi place să-i bag pe alții la închisare. Psiholog. Dentist. Da, de ce? Fiindcă vreau să scap, să ajut oamenii să ajut să Antreprenori, pompieri, IT-ști, dentiști, procurori, fotografi. La o scurtă privire îi spunem că orașul nostru nu le include pe toate. Și poate avea dreptate. Câmpulungul ascunde mult mai mult. Oameni simpli, complexi, cu regrete sau fără. Stresați sau, din contră, prea relaxați, activiști sau persoane pentru care timpul s-a oprit de mult în noi. Noi când ne-am oprit din privit? Ce determină viitorul unui oraș? Poate chiar viitorul oamenilor din el. Fiecare decizie luată, fie noi simpli trecători, privitori sau primari, are puterea de a face o schimbare pe cât de mică, pe atât de importantă. Tu, împreună cu mine și cu el sau ea, sau chiar ei, ar trebui să ne unim forțele și, ușor, ușor, cărămidă peste cărămidă, să clădim un viitor frumos pentru noi, dar mai ales pentru Câmpulung.
Uneori, viitorul arată așa, sau chiar așa. Alteori, arată așa și așa. Viitorul e al lor, dar și al lor. Totul e în mișcare, în dezvoltare, pe plan economic, arhitectural, social. Putem să îmbrățișăm schimbarea sau putem să îi ne împotrivim. Oricare ar fi decizia noastră, schimbarea tot se va petrece. Viitorul înseamnă zeci, sute de ani în față, dar mai înseamnă și mâine. Ne puteți spune, vă rog, ce veți face mâine? Mâine vreau să culeg vișele. De unde? De pe proprietatea mea. O să mă duc să petrec. Foarte tare! Păi nu știu, așa și în parc cu prietenii. Super! Mâine ne vom întâlni și mergem la dansuri. Mergem la dansuri. Poate o să merg la magazinul sau să mă joc cu prietenii prin curte. Să doarm după bac. Am înțeles. Să merg pe oraș cu străiarele mele și să mă joc. Păi nu știu, trei vacanța? Cum crezi că va fi viitorul orașului? Eu zic că orașul nostru se va dezvolta foarte mult pentru că sunt foarte mulți tineri care sunt implicați și vor să schimbe ceva ca tine și cred că în cel puțin 5 ani o să fie schimbări foarte mari, o să fie foarte multe evenimente, o să fie străzi asfaltate, sper, o să fie multe locuri de joacă, o să fie locuri unde să ne petrecem timpul liber. Da, viitorul înseamnă mâine, însă mâine devine azi, iar azi devine ieri. În final, tu cine vrea să fie ieri?